Cristina, bună ziua! Bună. Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina pregătește pentru a merge în spațiu hipnotic. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu toată informația legată de chivotul legământului. 1, 2, 3. Mhm. Ok. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 îmi spui ce simți în prezența energetică a chivotului. 1, 2, 3. Radiomagnetism. Radiomagnetism. Radioactivitate. Chimic. Mhm. Ce culoare dominantă percepi acum în legătură cu chivot? El e gri-negru. Ce radiază se schimbă e de la negru, verde, alb și roșu. Dar cam depinde de mai multe programe, parcă. De aprindere, închis, deschis. În stand-by, asta observ. În stand-by. Da. Are regime, două regimuri, regim activ și regim pasiv. Da. De 2000 de ani e regim pasiv. Mhm. Unde ești localizat spațial față de chivot în această imagine? Deasupra Pământului. Sunt spațiu ca un satelit. Mhm. Unde îl vizualizezi? Locația lui. Ok. Mm, Africa, vis-a-vis de celălalt mal al Arabiei Saudite. Mhm. În Africa, Mhm. se Extrema, intersectează mai jos la mare. Este o mare acolo. extrema răsăriteană a Africii. Da. Mhm. Pe altă linie este în Arabia Saudită. Mhm. Ce sunet sau ce vibrație emite acest obiect? Metalică. Metalic. Da, are eco. Când dai tân, se Mhm. duce. Mhm. Mhm. Nu e gol. Nu știu cum zic, nu e nici plin. Dar se duce, se duc undele. Are pe cineva în apropiere ca păzitor?
Da, mai multe. Are un protocol, are o interfață de activare, alarmă, dar dincolo, mai este, el e după o perdea frecvențională și dincolo de frecvență e o peșteră. În peșteră se plimbă diferite entități. Ele nu știu ce păzesc acolo, știu că n-ar trebui să lase pe nimeni să intre, um, pe niciun căutător de comori. Soldat, Sau cavaler, da. este o persoană din prezent? Entitățile sau o persoană din prezent Persoana. care încearcă să Mhm. activeze acolo. Care încearcă să activeze. Nu, în prezent, în momentul prezent, Mhm. nu. Au fost mai multe unde energetice de căutare, localizare a lui, și de la Putin și de la Trump, din America, mai ales în timpul al doilea război mondial, mai multe unde și în fiecare, într-un fel, fiecare șef de stat are un interes pentru chivot sau pentru ceea ce reprezintă el ca putere. Care ar fi interesul față de el? Și imaginează că ar conduce lumea dacă l-ar avea. Au încercat să efectueze căutări? Da. NATO are mai multe divizii și divizii de cercetare, de furt, artefact, localizare și prima de schimbată artefactul cu arme la negocieri Mhm. sau cedare de teritorii, au anumiți agenți care activează acolo ca să localizeze. Sunt dotați și cu persoane care dispun de tehnologia pe care noi o folosim? Au încercat, au fost cu remote viewing. Mm-mm. Nu, fiindcă nu intră nicio persoană trezită, da, Mhm. încât să Mhm. lucreze cu entități. Sunt persoane capabile de a o face. Da, sunt. Din forța aeriană, da. Aceste persoane conștientizează care este riscul Pentru ele nu e descoperirii. nicio risc. Nu e niciun risc pentru omenire este. Mhm. Ce mesaj transmite chivotul prin energia sa? În regim stand-by. Greu, masiv, cred că ai dezvolta instant cancer dacă te afla lângă el. Mhm. Ai din plexul solar în jos, lângă el ești tras, ești greu, ești Mhm. absorbit. Mhm. Asta se datorează doar metalului radioactiv pe care îl conține. Și un sistem de protecție împotriva umanilor străini. Ce metal este cel mai Uraniu. uraniu? Și protecția Ai ceva negru. este un mineral sau este și el un metal?
Ok, se simte mai aproape de prima variantă pe care este un mineral, Mhm. deși are în compoziție și metal. Radiația uraniului pur și simplu activizează careva frecvențe, adică le amplifică a mineralului, care sunt foarte periculoase pentru biologicul Nu, uman. nu parcă are rolul să nu se ducă atât de tare. Că dacă n-ar fi Să nu chestia fie asta neagră, depistat. Să nu fie depistat, da? s-ar scurge, ce ar infecta locul, Mhm, ar mhm, fi peste tot o activitate mai mare. Ar fi depistată. mhm. Din afară, din satelit s-ar vedea. Cine a atins ultima dată capacul înainte de a fi ascuns sau a fi dispărut acest chivot? Aleșii poporului A- sfânt. Aleșii poporului sfânt. Da. Acel popor, așa numit sfânt, da? Da. Ce simbol secret este gravat pe partea inferioară a bazei? Ok, el ca are mai multe simboluri. Gri cu negru, nu le poți discerne pe toate. În momentul în care s-ar activa, s-ar discerne mai multe, fiindcă ar fi lumină. Interfața simbol de pe el este o tehnologie arhonită de la Herovim, simbolul de Herovim, Mhm. el la cele patru entități. Da, e interfață arhonică, arhoniță. Acest simbol este activ. Da, Care este uh, menirea acestui simbol? sigilăm. Sigilul. Cheie, ca și cum broasca. Mhm. Cine deține această cheie? Ok, mai mulți de pe Terra, care sunt în momentul de față în bateriile entităților reptiliene, așa, dar și persoane care încearcă să fie Mesia, Mhm. care urcă pe sistemul lui Isus în ascensiunea din Matrix. E o frecvență, un set, fiindcă în momentul în care este pe ascensiunea pe nivelul, pe sistemul Isus, face o hibridizare. Ai Mhm. nevoie de ADN-ul lor, și asta, frecvența presupune ADN. Cine dispune în prezent din umani de această cheie? Sau una din chei, dacă sunt mai multe? La nivel de metafizic, Da, și noi doi, și noi doi. no problem, da, putem să activăm și să o deschidem. Numai că nu, eu nu doresc să o activez. Mhm. Nici eu nu-mi doresc. Spuneai de cei care sunt hibridați. Avem și noi această hibridare? Au fost. A fost. Mhm. Mhm. Numai dacă vrei să reiei liniile anterioare sau să faci ca un hoț, ca să dai o spargere. Mhm. Și totuși, este careva uman care dispune? Gen fizic, să te duci acolo, trebuie Da. să ai hibridizare așa. În Mm. metafizic putem acționa profan. Mhm.
În metafizic, da, sunt mai mulți care au și sunt implicați în politică. Unde a fost ascuns chivotul în noaptea dinaintea invaziei babilonene? Ok, sub o pătură frecvențională. Am mai stat acolo 120 de ani. Pătura este fizică sau metafizică? În metafizică, în fizică a fost un program dat și ce a fost din ea luat a fost o bucățică mică, așa un cubuleț Mhm. dinăuntru. Cine a deschis porți către locul său final? Unde este acum? Mhm. Ok, a fost transportată cu navă. Din Persia, din Imperiul Persan. A cui a fost nava? Dracu reptilienilor, dar cu alte origini, adică nu dracu reptilieni ăștia militari, Mm. ceilalți. Mai este careva material specific, necunoscut istorie care a fost folosit la confecționarea acestui chivot, în afară de uran și acest mineral. Oh, da, da, un fel de aur pătut. Și pe din afară, în funcție de unde a fost ținută, era un fel de altar. Și tot altarul era făcut din materiale care să amplifice anumite energii. Erau aripi făcute dintr-un Mm. fel de aur, aripi mari. Și tot felul de cristale și de rubine și smaralde. Aripile sunt pentru emanație, folosite ca antene. Pentru a canaliza entitatea în sine Mhm. în momentul în care este folosită. Erau niște aripi care era ca o capă purtată. Ce consecință fizică a avut contactul neautorizat cu chivotul și dacă a fost? Au fost lămurit instant. Au intrat acolo un cort și au murit. S-au a fost sub viața din ei, s-au deshidratat, într-un fel. Devenit mumii. Mhm. Câte kilograme de uraniu conține? La 3 îți vine cifra 1, 2, 3, 3. 3 kilograme. Cum au fost protejați de radiație sau energii negative cei care au fost în preajma lui? Care l-au transportat? Ok. Și cum se transporta de către entități? Era cu o platformă. Platforma respectivă avea niște programe în care îl încadra. Mai aveau și într-un fel de mănuș de gătit, ca zic așa cum punem noi când deschidem cuptorul. Mhm. Așa aveau ei niște mănuși metalice. Ce fel de metal? Mm, Moale, parcă. Moale. Plumb? Are o parte din plumb aici mi pare ca și cum ar fi negru. Mhm.
Este un aliaj? E o amestecătură, un Mhm. aliaj amestecătură în sensul Da. ăsta. Dar nu e numai... ok, are și pe deasupra, cum avem noi când facem la medici, Mhm. da, când ne ducem, da, Mhm. ei au ca niște preoți tot felul de haine pe ei. Entitățile aveau hainele alea ca, nu scut, uniformă, Uniformă plus specializată. structura lor că era diferită. De asta acționau mai mult cu mănușile și din program cu platforma. Preoții trebuiau să se îmbrace în toate hainele alea. Și popoțonate cu pișterii cu un rost, fiindcă era o interfață inteligentă, simbolul care se activeau. Bijuteriile aveau dublă utilitate. Da. Și toată structura căsută cu aur pe ei și faptul că toate erau făcute cu fete fecioare și că Mhm. pe material neînceput, totul avea o însemnătate și era o cusătură în energetic. Anula forțele. Cumva. Ce rol joacă chivotul în rețeaua energetică a Pământului? Îmi vine ca ancorare. Ancorarea la ce? Energetică? Da. Adică? Adică sunt deasupra pământului și văd gridul Mhm. energetic. Unde este el și este activat, se activează și gridul. Devine un punct de control. Mhm. Și unde când nu este, pur și simplu ca un gol, punct negru. Dacă ar fi prea văzut, ar bate la ochi, dar de asta încearcă să-l țină Mhm. ascuns de desubt. Chivotul, la momentul prezent, se află în Etiopia? Am venit informația că o trecut pe acolo. Mhm. Cum interacționează cu arca din Axum, la nivel subtil? Ok, am arată că arca respectivă ar putea să susțină chivotul, că ar fi o platformă acolo. Special pentru chivot? Și nu numai, sunt mai mult tehnologie asemănătoare ca chivotul. Chivotul de mai multe feluri, dar da, special pentru acest gen. A mai fost careva obiecte asemănătoare chivotului sau arcii din Axum? Da, Mai sunt în și în războiul prezent Atlant. în război Atlant. Da, în momentul de față nu, La ce a fost folosit în războiul din Atlantida? ca bombe nucleare. Bombe nucleare. Mhm. E pe același principiu. Mhm. A fost careva entitate non-umană care a supravegheat tot timpul acest chivot? Ok, deasupra din nave, ei au localizare, au localizator, au un dispozitiv de urmărire artefactului, a chivotului, au sistemul în care este el înconjurat, monitorizat.
Ce portal cosmic a fost activat prin acest chivot? Ok pentru oameni? Da, Transumanță. Modificarea ADN-ului, a liniei. modificare genetică Da, a poporului ales. sfânt, ales și sfânt. Da. Și normal, e că după aia s-a dat cale liberă să înmulțească. Asta a fost scopul de bază a chivotului. Unul dintre, da, modificare genetică. E ca și cum dacă îl deschizi, are mai multe compartimente. Ok, e ca o trusă, o stensile a unui medic. Poate să acționeze în felul ăsta. Care este mecanismul de schimbare genetică? E simpla modificare prin radiere? Nu, se desface chivotul. Îl văd, se face și panoul de comandă. Apare un fel de hologramă a persoanei, se introduce ADN-ul, rulează ca un calculator probabilitățile, posibilitățile, rulează rezultatul, îl modifică energetic chivotul. Ok, și în momentul în care se apasă într-un fel Enter, în fizicalitate se materializează ce-a făcut. Se poate programa diferit modificarea genetică la dorință? Nu, condițiile trebuie să fie ADN-ul lor. ADN-ul lor. Da. Nu poți să aplici același lucru cu un ADN din China, din Japonia, cu din Brazilia. Mhm, mhm. Nu, trebuie să fie ADN-ul lor, a poporului făcut de ei. Cristina, în ADN-ul nostru este ceva legat de acest popor? Avatarul este făcut reptilian, modificat de aviari cu reptile. Mintea este un dispozitiv făcut să fie pentru avatar, care să fie tot controlabil de ei, atât încât ești într-un corp, numai dacă se ridice vibrația, să-l cristalizezi să nu mai fie pe baza carbonului. Pe baza cui trebuie să fie? Siliciului? Da. Îmi vine Pleiade și cu Andromeda. Când s-a schimbat baza de la siliciu la carbon pe Terra? Ok, 4.3. Milioane? A fost o cădere între dimensiunea Ah, 4.7, 4.3. care este diferența dintre frecvența siliciului și frecvența carbonului? Densitatea, iluzia Deci, asta pe carbon.
densitatea siliciului este densitatea asemănătoare a astralului. Da, da, ai putea să o descrie așa. Au fost în astral mai dens, Cine a epoca, fost sau astral? epoca siliciului a fost un astral mai dens, care putea fi observat și cu ochii fizici. Da, gen popoarele de înainte a Matrixului nu aveau corpurile făcute ca ale noastre, din aceleași materiale. Mhm. Avea o densitate mai mică, Mai liberă. mai liberă. Da, se condensa altfel se cristaliza altfel pe ei. Materia ei altfel umblau, fiindcă altfel alte frecvențe aveau alte rezonanțe. Influențează careva în mod chivotul tehnologia umană în prezent? Da. Dar ca nivel de program, ca nivel de promisiune, este un program a ceea ce reprezintă el în conștiința colectivă, ceea ce reprezintă el în fiecare și ceea ce este el acolo unde se află. Avem în ADN-ul nostru un sector care este programat la frecvențele chivotului. Într-un fel, da, e ca și cum ai primi programul Mesia. Reprezintă o unealtă. Asta e un program unealtă. Este careva promisiune cosmică. Ah, da. E răspunsul că da. Cristina, o putem dezactiva. Da, și toți cei care vor, da, să fac. Bine. Acum la 3, prin intenția mea, blochez, dezactivez și șterg acest sector din ADN-ul meu. 1, 2, 3. Ok. Observă cum se schimbă și ce se schimbă în câmpul meu energetic. Că nu mai ești atât de ancorat în istoria, poveștile lor intergalactice. Mhm. Cristina, care este cuvântul cheie de activare telepatică a chivotului? La 3 îți vine informația. 1, 2, 3. Ok. Deschide-te. Pur și simplu comanda să se deschidă. Dar mi-a făcut o paralelă cu Sesan Deschide-te. Mhm. Mi-a venit și mie, la fel. Mergea vorba despre chivot, când se pronunța sezam deschide-te, da? Mhm. Și probabil sezam închide-te, nu? Da, da. Ce frecvență specific emite chivotul în starea non-activă? Ce anume, ce frecvență? Specifică, da. Ok, este un fel de energie care s-a făcut, s-a acumulat de-a lungul veacurilor despre căutările Graal
chivot, Mhm, mhm. obiectelor. Ai o energie foarte grea, foarte neagră. Aici e promisiuni cosmice și dorințele. E o energie care nu văd ducându-se, pur și simplu revine în mod constant, este activată. Și asta mă uit la chivot, că are energia respectivă prin jur, în momentul în care oamenii se gândesc la chivot. Se activează în felul următor, numai că n-ar trebui să fie pus alături de celelalte, fiindcă mm, nu are de ce. Cristina, cine acum transmite telepatic informații despre chivot? La 3, îți vine informația 1, 2, 3. Ok, au venit unul Merlin, și doi Vaticano și restul încearcă să ascundă. Atos o ascunde, Meca ascunde, Tibet ascunde. Ce blocaj karmic împiedică descoperirea chivotului? Sau ce blocaj este care împiedică descoperirea? E, pur și simplu, voința zeielor. Păi, Voința de a nu fi descoperită că este un dispozitiv de care e a lor, nu e a unul. mhm. Și nu că împiedică karmatic, e doar nu-i timpul, nu-i cazul să fie folosit. Nu face parte din ustensile noastre, mai Mhm. sunt oalele lor. Ce structură geometrică sacră este la baza lui? Ok, are și cerc, are și romb, rombul respectiv e ca o floare, are colțuri. Pe mai este și un cerc, romburile devin inimă, ca o floare este și scris pe marginea cercului. Pe de-o parte se aseamănă cu sigiliile lui Solomon, dar pe de altă parte dă mai mult într-o mini-mandală. E mai drăguță la vedere. Mhm. Cristina, aspectul lui coincide cu acel desen, acea imagine care o regăsim în spațiu informațional. Da, 72%. 72%. Cum poate el fi perceput telepatic de oameni în 2025? Um, ok, au venit valuri de lumină, cercuri, cerc. Poate să fie un tunel hipnotic. Um, Îți creează așa o iluzie, dar e un tunel. Ah, ok, după care ieși în cealaltă parte și este o pajiște. E în portalul ăsta. Ce avertizare transmite pentru epoca noastră chivotul? Ok, el încă emite să nu se apropie nimeni. Și ca lecție, masacru. Mm, Atlanta. Masacru. Și ca de Tartaria. A fost folosită de aici o anumită parte sonică.
A fost distrusă Tartarea cu aceleași bombe atomice? Cu dispozitiv din aceeași tehnologie, surori, frați. Mhm. Mhm. Va fi descoperit chivotul în starea lui fizică? Da, maxim 80 de ani. Peste 80 de ani? Maxim. Sunt mai Maxim. multe lenii. Mai este o lenie cu 30 de ani. Când și prin ce intermediar va reveni în conștiința publică? Ok, odată cu dezvăluirea mai multor planuri extraterestre pe planetă, de existența lor printre noi în mod vizibil azi de zi cu zi. Ok, văd și colaborând, mergând printre noi și ne arată ei cumva ce facem cu el, ce să facem. Îmi dă la piesă de schimb. Mhm. Cristina, va fi construit noul templu? Da, sunt care încearcă. Va fi, Este deja făcut unul în meso. Spune. asta am vrut să te întreb. Va fi sau poate chiar este? Este deja. Acolo și în templul respectiv s-au încercat mai multe ritualuri de sacrificii Mhm. pentru întuneric. Este subteran templu? Are o deschidere deasupra, dar este subteran. Mhm. El va fi, partea de deasupra va fi reconstruită, da? Da, ai cu un anumit grilaj energetic deasupra, dacă ar fi cum ar dori ei. Mhm. Care este rolul sau care va fi rolul chivotului în noul templu? Sau chiar va fi? Ok, sunt ăștia care vor să-l aducă pe Satan la putere și ei încearcă să pună mâna pe el, Mhm. dar nu le este permis, fiindcă sunt doar niște părădiri reptiliene considerat fanatici, o sectă, un cult. Și nu le se permite de Casa Regală a Reptilelor. Și nu i-ar plăcea nici lui Yahweh să prea Mhm. Mhm. un artefact. Nu, o să fie un artefact pus la muzeu. O să fie o alianță ca nimeni să nu se folosească de el. Ce putere de transformare globală deține ascunsă chivotul? Momentan nimeni dintre oameni nu ar putea să-l folosească. Mhm. Gen, fără instrucțiuni, fără tot ce trebuie, doar o piesă de muzeu de asta și da. Cristiana, de ce cauză am accesat această temă în sesiunea de investigație de astăzi? Ok, ai fost și tu unul dintre cei care au călătorit pe drumul nemuririi în căutarea Sfântului Graal, în căutarea anumitor obiective.
prețioase. Și roscrucier și templier. Am găsit și graalul. Ai avut la un moment dat o cupă care era pe acea linie Graal. Mhm. Cristina, care este mesajul care trebuie transmis tuturor celor care vor privi sesiunea noastră de investigație referitor la chivot? Mm, Nu pot să dau unul, fiindcă echivatul e o întrebare pentru toată lumea. Mhm. Bine, Să bine, extragă ei datele care au nevoie, ce este relevant, ce ajută. da. Să-și acceseze partea subliminală. Mhm. De n-am cum decid pentru ei ce-i bun și ce rău. Mhm. Bine, Cristina, la 3 te deconectezi de această tematică. 1, 2, 3. Am ajuns la finele acestei sesiuni. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate încărcată de posibilități. Bine ai revenit, Cristina! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și descoperiri au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!